Nu mă buc. Păi și la mulți ani, tata, papa. La mulți ani. De ce vii la mine, mami? De unde ne jucă la cadourile tale? Cine a fost mă, Nicolae, pentru că am și ghete? Și să-ți fi pus în ghete? Dar cum, mami? Este numai de jos. Adică pe lângă. Da? Este în ghete. Ia uite. N-ai ghete! Oare de ce nu le văd? Păi, Gabi? l-a lăsat și el pe lângă ghete, mami, că e prea mare cadoul ăla ca să țin capul în ghete. Păi pune niște dulce în astea. Pune niște dulce în astea. Da? Da. Deci a pus în ale tale. Da? Știe, mă, Nicolae, tatu, că așa. Știe. Știe. De ce să nu știe, mă? Da, dacă nu-mi plac mie. Migdale? Da, îmi plac. Da. Salutați, acolo sunt curmale. Ele sunt ghidale. Smochine, pardon. Nu te-ți faci cadourile. Hai, ia-le din coace, tati. Hai acolo, în sufragerie, pe covor. Păi, cum voie să le pun în ghete? Aoleu. Cum? Dar acum, nu știu. De ce nu?